Bună seara! Bună seara de închis motritori! Mea când aflăm iara primăvera armânească și tora seara avem un oaspite giudii. Vas să spună inova. Dar avem oaspite tora seara, mult utinisit lu, cănăscut lu, vrut lu, profesor Tede Cal. Tede, va te spui niheamă stividem? Eu, bună seara! Bună seara, bună seara! Ne hârsim mult că te avem oaspi. Cât camera. A avut camera emoții. Bună seara, Nica nu are, nu știu ce a avut. Va fi agudie cu piciorul. Avdu. Polietare. Numai și noi avem emoții, am și camera treacă are emoții. Ghinin viniști moabeta armânească de Cafe Joy. Să spunem iar mutritorilor a noștri că poți bagă întrebări pe live-ul ți-ți datora în dreptul pe Facebook și că putem să apândesim la este întrebări cam cât tu bitisită. Tede Cal, am intrat Hamburg. Tu, Năvăsilii, nu pare avea baș mulți armâni. Am atinit vrăști multul ghini armâneaști. Care asmutrim, tu CV-ul atem, va spurem de câte tesi ai, de cât sit xere ai adrat, câte lucre ai adrat până tora. Care a descridem Wikipedia, ai descrisă Wikipedia până tora, smutrești să ți-am grăpădești titine? Știu. Ți are ceva, nu am motrit multul, că sunt o alții care bagă cloții, ma nu mă risește multul. Nu cred că știi etnograf și etnolingvistiu. Așa că mai ghinis ne spui tine tu dau zboară. Care hi Tede Cal? Te-ați ținut, n-ați zărât de tine. Știu că sunt mult obsâni, ama să ne spui, îmi dau zboară de tine, poate să o grăpsești. Haristoflori și Haristornica nu are, ghini va flai. Este o netenie că mi-a călisit și Bistipsescu, că vrem, nu vrem, este interesant să vedem ce îngrepsesc balanțul de noi. Eu nu dați am motresc cu Wikipedia, ma ca să eu de lihia, sincer, vizui și motri unul are că nu pot să mă identific cu ce îngrepsea până la și un chiro, că zice că îngrepsesc cu istorie și eu istoric. Tora vizui nu știu care, Alexei și băgagă eu etnograf și mi hârsi că Bistipsescu o disește mai bun, etno, că este miletea, că scrie de mileți, îngrăpsește de mileți și mă risește mai multul că mi tuchesc un om care alag după oameni, după parei, după oameni buni, după cultură, mai multul ca după tesi, ipotezi, cum zici tine, că tesile, toate acele funcții sunt umușate ca să ne îndrăm bana mai lișoară, ca să avem o funcție, un părău, o organipsire. Nu este suflet, n-ai mai gândit mi duchescu când o hiu cu oameni duruți, avdu o muzichia cântățile lor și când o hiu tu fise, tu natură și că acolo este plină de natură, că Bistipsescu este cam mai bună inspirație de noi, cum cânte puli, cum să av de apă și este de mine, sunt o delicia, un izvor, un mai mare magie au de mine, ca toate acele ipotezi. Tede, tu, chirolul de ază, lucrusești că oamenii tu ilichia de 50 de ani, mea tine încesești 50 de ani, au așni am chiro, mulți ani să ne bănezi. Aristo, trebuie chiro. Lucruri mșate să scoți tu mic dani. Hai să ziceam că tu, ziua de ază, după standardele de ziua de ază, lucrusești că oamenii tu ilichia de 50-60 de ani sunt tu niati. Tu ești tu, Chiro. Nu cum eram înainte când o să zburate ahtare lucru la 30 de ani. Cum-ți vede bana dit niati? Și Delicia, duchescu și eu nici am că... Ți ori poți să ne dai ti una bană cu noi, mă? Știi, una bană mșată. Cu Chirolul, Bistipsescu că motrim mai mult un noima, cu mai mult isihii, și ne este nici mai malișor să zicem ațea, nu mata o andrăm, asta este un ajutare. Mandelichia Bistipsescu că și la Elichia asta este o închiseare. Nu mi duchescu când a fi mult stabilit eu, mult așezut, că este o închiseare și am nică multe idei.
Și amânăm nici la toată cariera asta, mă să legăm la universitate, amânăm mult, este prinipsitor. Avem 5, 6, 7 ani să spodăxim, după doctorat, 3, 4 țin și după defterul doctorat, ația habilitații, și după tot, mulți, ajungul lucrează taxigii, nu știu, alte business-uri, și de aceea, cam mulți profesori nu ajung profesori înainte de 40 și. Dar apoi, multe administrații, talumțe cu studenți, cu colegii, cu toate programele noi, cu acasă, fără project, fără program, mult obsânchiro și poți Lipsescu, poți zic că mi ducea mai mult om de știari, au și 15 de ani, când nu eram profesor universitar, că aveam mai mult isihi, mai mult chiro ca să andar sistii serii, erni, căftări, cum zicem. Și de aici să aflu lucruri noi. Asta este știarea, nu? Ca să aflăm lucruri noi. Și asta am iară chiro și de aceea am gândit positora că închisescu iară ceva. Este o deșteră fază. Avoi un deceniu, vă ziceam, 10 ani, și eram mult acățat cu toate administrativele proiecte și programe, master, bachelor, doctorate, și nu avui mult chiro, ca zic, să dar ceva de alihia și cu aflări noi. Și aua este o structură bună, am o rutină, am și studenți buni și nu mă dau toată energia de administrație și de alihia mi ducesc cu când eram protaoară la 30, închisesc un proiect, un program și toara este un exechine, un arhurhită. Dit cât îți vede, dit tu ți adraștini, tu ți duchesc cu ca una noimă. Cum zbănăm și noi una bană cu noimă? Care este acel misteriu? Ți luai tine și noi nu-l știm. Aici om lipsește să-l știe și să-l află. Poate că noi m-ați aflat în mine, nu este tealanță. Poate că în zice un om mult cu minte, mult itru, aceeași ai noi, poate că este mult om de piste, mult om de ezoteric, nu știu ce. Și în ea nu înțeți mare lucru. Să aflăm noi și gine este cu isihii și mintea de sclisă să aflăm ce zisăra lanțe, ce zicea hițări, să învățăm și zicem, și asta poate schimba una cale, am acasă unul și aflăm noi, și nu este putea deep easy la un om, este Lipsescu. Gândești că lumea ziua de azi nu are răbdare, așa cam aninte, că va toate lucrurile să-ți facă tora, așa? Așa, sigura. Lipsescu că și mine mi luare, mi duchirea și părinții și aușii noștri. Ne simt tot mai mult. Și este și o șansă tora cu corona, că și demne cheamă și minduim. E mult o ghine. Dumneavoastră Lipsescu mult mai sunt și văd că am o altă productivitate și am mai mult chiroti vrea, te minte, este, zic, la aceea nu lipsește, aceea putem să lăsăm, aceea la lăxim. Știu, m-a ghinit ora cu isihia asta, m-a sus că eu știu mult picale și tora căliuri sunt unichea matăliate și picale minduim, este ghine și picale avem inspirație. Am aceea isihia care zicea pe grecească antică, musa, aceea mult zori și văd și la studenții mei, vor mult agonia de una la lantă, cât mai agonia zbitisească, bachelor, master, lucru, părați, eventual familia. E gine și dem cheamă să minduim la casă oară când o am andrat ceva, e gine și dem să minduim să schimbă luată viitoare de minte. Și si texător, dascal, eu tora seara zic că mi duchesc așa ca la un examen, ca un studentul, și mi duchesc cu ți zbor, va zic alătusit, și te de va duchească și va spune că nu, și ziți permânești. Așa că mine tora seara dau un examen și va mi găsesc cu multul care să-l trec, tu bitisită. Și cum ziceam, si texător și dascal, și care ați buriș ni cheamă de ți-a dat tu universitate cu studenții, tu cariera ta. Tu chirolul de azi îți vede că este tu universități în minare de para, de supra-specializare. Tini hia horia, ai sin feruri tu ahăt de multe domenii. Cum vezi tine este para supra-specializare? Tora, protă să zic de zboarele ațale, Lipsescu că sunt mult obțin și este titșudii că voi de la învață armanești și nica
și românii zborăți pe ghinii armânești. Bății și aduții și zbuții sute de ani după mutarea Armeniei de Grății, Macedonia, Armeniu și românii, când își aduc limbile, schermau, unde am avut ținut și este un bărnuț îți zborăște mult de ghine și drama este tuțit să știni, să și examen și câte seare. Să și dascal, și profesor, și câte desitor. Câte seare, exetă și pe gârțeaști, intră mult amânat și nu pistipsescu că este vă războrți să știbătu, arbinoșii, fărșiroțli, acei tvărgării. Era mulți zbori gârțești toara care le reaflați, de aceea că sunt tot dicționarul de papahagii, nu știu că aveți cum zboresc cu acei gârții. Și de-aia Pistipsescu lipsește să scăpăm de frica asta. Nu are examen. Una limba bănează, una limba cum zborăți este ghini. Nu lipsește schimbare și nu și sunt zborăți și e o problemă. Câte și câte seare, examen, nici am îngătan la cum zborăm, am schimb de șclis și aflăm și vrem și varianta al întâi. Doar de examen și de supra cum se știe specializare. Și aici e zori să-l spun armânești. Pistipsescu că e ghini să avem schimb experți un câmp, un domeniu. Eu căftăm schimb proțli. Proțli de aceea ți duchescu, proțli ți să luăm, tu ți vor să dar ceva. Din apoi să avem o disciplină largă. Este normal cu atât mai multe cunoșteri, multă miletiție avem, că lumea, omul crește, omenirea crește. Este normal că avem tot mai multe șteri și multă specializare. Și spara specializare lipsește, ne cheamă ghidată, ne cheamă să știm toți cale. Și n-ai mai gândit asta, când ducem acasă o disciplină, și eu știu multul larg, de toate. Mă schimb lingviști, schimb de toate limbile cam multul și nu mai fonetică, nu mai lexică, am de toate. Să știm toate superficial, mă vrei. O știm disciplina aceea. Am una cale, aceea care îngrebsim de doctorate, dar poate, nu știu, câte serți andrăm, schimb cam intrați. N-are noi mă schimb mult intrați tu multe. Și aici când eu descrit multe frânze și ne cheamă tu Mongolie, ne cheamă tu Guatemala și alag cu oamenii ca să învăț ne cheamă limba lor, nu va fi văroară, nu va fi o văroară expert cum fiu de Balcani. Avem o scurtă problemă cu de discredare ori să avem o disciplină. Eu am mai mult că am un zigzag. Feci ahurhi cu lingvistică clasică, sanscrit, latina, grecească, și după geografie, doctorat. Este un zigzag, nu e mult ghini, am orizontul mare. Doar ca fi un cumva. Te de cal. Numai ta armânească este todi al cal. Care va si numai ta tu limbile al întormileț nis imamări ti care a drat sităxeri. Cum a si nu știu, tu ți limbă zicem. Calmâcă. Acolo nu căștai. Este mult o mare alicia când ziceam un om cât de limbi știa, cât de limba. Eu nu mi duceam văroare engleză, voneam că duchescu și mi duchescu și perifan când om zice fazorul pe grăsește și tot de armânește. Și mi cârtescu. Că zic, magahiu și armân, când zbărăm armânești, nu? Că ți-ai zice tede. Nu se lisește. Nu pot toată lumea să alag cu multe identitături. Nu poate. Asta nu ne zic. Doar normal că todi, mă suscotem de la Teodor, că nu este sigură că tede e de la Teodor, că poate schimbă și ceva friza Beckley nordic.
mă scotem de la Teodor, este posibil, este darul al Dumnezeu, este pișcheșe al Domnului, Teodor, cum este și Iohanna, Iohan în ebraică este Teodor, sau în Hodadat, în persană, linia asta este de la Domn ca două. Este un zbor. Asta este, putem să băgăm Fiodor, Todor, pe bărgărește, si vrem, am recunosc că țările dau 3 limbi, acolo este adeti și chiar pe Mocănește, când o nec România, știu că nu este idiot mine, nu poți zic, tora vin și eu tu România, ziceți Tudorica, că Tudor mine este mult mai larg. Mihăsescu când duveră, că știu și limba română, este vine mamănat, nu este parte de un inghițean, vine mult mamănată. Lucruri mult exotice, locuri mult exotice, voi nu voi, necu numai mea Beckley. Toti, avem una scurtă problemă cu transmisia, zdănăseaște de la tine, nu știu, nici când ori nu s-a făcut tot izboarele mult ghini, nu știu cât se este vai lungă calea de Viena până la. Lungă. Alexim, și vrei să bag alt internet, alte link de internet? Îmi îndoiesc că fații să adrăm una provă ca să ducă moabetea ghini. Ies și intru? Ghini. Ies și intru. Ghini. Nu ies. Am mai ies de Checking Network. Vedem. Doar trec pe un alt provider și ți se conecticat. Este calea lungă de Beșli până la Schiari? Mult. E București, nu Hora Mare. Doar eu connected cu un alt hotspot și ies. Cum este Tora? Tora s-a de Tora de oară, mi-nduiesc cu a și se ducă până Manclo, până Sony, mas e vără problemă vață dimându. Cum? Aia dată si texer, tiar mâini știi limba românească, am aști alții populiții zburos cu limbii niți. Cum s-a păfusești când o limbă este tu pericliu? Și cât aproape ai, cât largul de pericliu este și limba românească? Sunt mai multe comiteturi, cum este etnolog, glotolog, UNESCO, care apofăsesc, cum zici tine, ca să zică că ța limba este tot pericol și tot ți pericol este, acață de la una limba ți chiru, acață de pe una limba ți este moribund și zboresc cu poate zații oameni, și este sigur că va moare cu chirolul, psân chirol, dună scânțeani, tu aței, măxus când este una limba cu un zborător, cu care să zborească. Și după sunt cu pericol serios și cu pericol anumit, cum zicem, niheam și armânească, și oameni care de alicia lucrează ci limbi care sunt pe cale de dispariție, care chiar armânească, este nică este mare, este nică lumea care se asimilează, care lucrează, care înveață, are școli nu are nicheamă, mafimati, are scânte activitături, are una gramatică, are îngrăpseri. Și de aceea stipsescu că sunt de alihia limbi care sunt mult mai tu periclu. Ma cât sunt tot periclu? Eu stipsescu că n-ai mai mare dușman, cum zicem, n-ai mai mare ector. Tot de năsi iara, nu știu cât nu este conectarea bună de internet. E rușinea, când o are un închedic. Aici poate de la mica socializare, tot e rețadar. Să avea de năsită iara tiniheamă chiro, nu știu cât se va asigură problemă cu internetul. Dar n-are priză, Vai să scoți cadrul acel de dinapoi, vai țiva dit, nu știu, dit puterea... Vrei să-l scot? Că ești mult unic. Vrei să-l scot?
Pașinghi zsirășaniani, când tineri awați pe telefonii care îmi spun ți putem să adrăm. Vidzum horația, este siracul, și băgăm un none și vedem un dulapi. Hai să vedem. Bine. Yes, spuneai care sunt oațeali nomuriti care s-a pofusești anda una limbă iasti tu piriclui, nu? Și eu iasti și limba românească. Najma bun este un exemplu că avem dații jliati, ti treați una limbă ca schibă considerat sigură. Pe aici este că avem una masă, ți aproache, una formă, ți era leaptă. Armânească nu are este. Are multe varietături. Are iți hoara aproape zburăște ne cheamă alte soi. Tora lipsește. Schimba un comitet care zice că noi zicem care și nu carne, zicem om și nu omul. Și aici ca schimba băgat cu una îngrăpseare și una sinfonie și schimba toate duneaua de acord. Pe ninga, în apărtă este de acum abete, deși putem să dăm mai departe, să zburăm mai departe dialecturile noastre. Asta e altul ceva. Altul ceva putem să îngrepsim și altul ceva putem să zburăm pe jadei. Dar poate sunt talentii. Nu este o academie, nu are o universitate, școală. Dar ți-a Pistipsescu, toate zații jgleati, nu le-ar intrate armânească că schivă sigură și este mult uzori de aceea că sunt tot multe craturi. Mult uzoare. Și nu este o problemă balcanică, nu sunt armânghii nebuni, zurli. Este problema. Au și Elveția cu retul romană, au multe craturi. E ca nu cei care zise știnitor, care fuzire de Mongolia, China, sunt tot 3-4 craturi, dar 300 ani n-au ninte fuzire de China, și de tetele. Mamaca ei v-ați gerat un loc și puteți zică că aflăm un compromis și apofăsim pe aici, atunci să ia putere. Putere, țiara armânească, este cârnică să zburește, că sunt o bărni, eu este modă și are limba, are hari și este și un mare lucru, ți vedem tu grății. Eu era până multul zori, care un evreare. Poate că nu este iriatenie ca de țernale, dăm cu una limba ți are 3-4 mii de ani sau nu știu cât este îndrepsit. Ama este un harau. Și asta harau este cu zice, este de lihea bună și poate să aibă aici limbă. Că este dată de auși, de părinți. Și masulăm și ațeali veclic, cu geaba să lav de limbile, că oamenii zburători cu una limba veclică, toate limbile s-au accescu. Și ni latină, ni grățească, nici una limba nu ținu nile de ani nealăxită. Și masuloma și toată acea comparație cu grățească este nedreaptă de aceea că noi comparăm una limba antică cu una limba modernă. Este când zicem latina există, așa că există armânească de 2-3 de ani. Masul om și eu facem comparație cu grățească, limba de jadei s-a îngrăpsit mult amânat. Protele proza, ținuțând de limba grățească veaclie, antică, a hurchească după unele țin sisute. Și acea limba care a pofăsim tipă de așa numită zimotichi, s-a pofăsit după unele 973. Acea lumtă, n-am zis de cum să îngrăpsim, cum să zborăm. Mult amânat. Și de aceea are armânească cu nicheamă vreare și sinfonia n-am zis de creată toate șanse de spânează. Cum zburăști armânești cât îmșat. Când și cum ahurchiști să înveți să zburăști armânești, ai vreo tehnie ascuntă, te invițari limbi xeani, vrei să nu o spuni? Eram mic, marinai cu părinții mei tu Leu Furiu, cum zicem, tu autobuz tu gărții, când vine la noi auzi, zicem, iertatul Ilia Pispa de Brează, nu avem aș grățea. Am grățea și pezi, apă, spunem, la Nero și tot este. Și Milo era mult mare motivație și este motivație, este cam de mare sima. Și asta văd și la tinerile bărnuri că nu au toți acea motivație.
Eu, la școală, la scolio, tu 9 ani învățai maps în englezești, ca tu un an grecește, și tu un an armânești. Asta este, cum zici tine, calea mai bună, să ai motivație, să ai aceea, asta voi sfântar. Și tu ai să că nu am eu vreo metodă, că sunt multe metode și este tot mult mai ușor. Avem filme, avem internetul, putem să zburăm și când unul zburește văr, ninti cât eram mic, nici nu avea un dicționar bun. Îți lipsește că eu aveam papahagii când eram mic și vreau să învăț armânești. Grecește dicționarele, era pe grecească gățea, beacli, cafarebusa. Ți-s le-a dar ca să zbărește pe geadea și scafți un cafe, nu puteai cu grecească gățea. Și tora e mult mai ușor și pe Stipsescu bun este că avem filme fără subtitlu. Cu subtitlu, fără, cum zice, subtitlu, ațea live, pe buze care nu se afli. Nu știu. Fără dublare. Fără difturi, seare tu limba. Asta este mult bun. Vezi, nițlie, avdu limba aceea și eu acați mult mai agonia. Eu nu am șansa asta când eram mic. Nici după să aflăm momente de care este bun. Seara, înainte să dormim, când ne intră în cap. Itahina când fim propriul lucru, așa, să învățăm dau zboare. Și prota nu ne hibă fricțidițiva. Zdățem că nu putem să încărcăm bateria, că e mult loc. Noi nu folosim, nu știu, mult 8% folosim de capul nostru. E mult loc și nu pot să ardu când un om zice că este zboare, nu le-am ananghi, pute, că ți-e slinvăț. Nu e problema. Caftă slinvață și la un moment dat văroară va le țin minte și va schimba ghinii. Ațea fricție de încărcătură este glerească, nu lipsește să avem. Și în rest, ca de unde lipsește, schimbă-ți, mine n-ai mai bun rașcă, n-ai mai bun profesor, este muzică. Cânteți Lipsi Marisescu, când un intră în cap, le țin minte și marisește și ajută mult. Dio mirache esta tau te limbile astea maniți cam tu periclu. Țină ciuciură, țină spuna este limbi tu periclu, de lipsește să le avem angătan cât multul. La Curhita a fost una mirachi și după feți și una misiune, una pasiune, misiune și pot să zic și una luptă. Este mi-a luptă de limbi și când o ved că una mâncă pe alantul, ei născând oamenii nu sunt lăsați să zborească, mi cârtește mult și voi să darți la această limbă. La Curhita a fost asta mirachi și aveți mult misticos de mine când oamenii zboră limba de crat, cât în afară, și după când au rămas înapoi, zborare ale lor, așa și lucrurile lor. Și acolo vreau să intru, era la Curhita motivația. Amatoarea devine și una luptă și când o avdu că este, de exemplu, iuvatul Brazilia, itu Mexico, țivații putem să îndrăm că este una limbă nedescrisă, discriminată. Caftul să dar ceva și izveții putem să ajutăm noi. Noi care noi? Că nu eu om de politică, nu fac politică, că aceea au mai mare putere. Un om de politică care zice că de tu Grție să îndrăm scholiu, de tu Brazilia să ar împărați, tu nu știu ții etnii ca să îndrăm una gramatică. Aceea au una putere. Noi lucruri nici putem să îndrăm, atât au efect și ved că avem doar un proiect PTSIM la Academie, la care om de știare lucrează cu communities, cu aceții Zborescu. Putem, ca să un pe alantul să ajute noi, aceții Zborescu, communities, ținică Zborescu tine. Și mai bun expert ca aici romanist. Că tine știi pe un nivel, și un xen nu va să înveață văroare, cu puțini excepție. Că un ți lua limba de la papani, de la pipăini, cum ziceți, va ști, n-ai mai ca aici profesor. Și de aceea, aceții sunt zboritori, au o expertiză. Și pe altă parte, noi putem zgărim cu o expertiză teoretică. Un om ți zborește, normal, de obicei, nu știe să îngrăpsească una gramatică. Iar un patos fără alfabet, care nu e productiv. Și acolo e ghine un om cam neutru și zice că
Aua aveți asta tradiția, cea tradiția, ma cama bună este să îndrăm alte soi. Că de multe ori un om ți este tu community, înăuntru tu comunitate, nu duchești că este pune cală în cheama strâmtă. Și de aceea zic că acele grupuri, un om de știare și un om ți zborește, sunt mult buni cum lucrează și este dovedit ora pe un proiecție bună. Mai mult ca acei oameni de politici care scopul lor este mai ca să alagă după voturi și după psif și schimbă la putere. Aceea nu e motivație să ajută vă limba. Nu este. De tine amintat Hamburg. Weigand amintat tutu acea Vasili Pajfus, Austria. Sicher ne vizut voleagă, care asmindim la sitexerli și lucrurile scoase tu micdanii ti armâni. Are, nu știu, altul vărățigine de înapoi, cu idia șteari și idia mirachi și achi căseare și disclideari? Prota care tot e comparație, Weigand e mult zori să ajungă că nu știa mașa armânește, că știa toate limbile de Balcan și limba română și de aici și are îngrepsită tu în Chiro când a fost mult mai mare zori. Noi tora cu un booking ajungem un crat și facem una carte, tu une ziua, ama este mult mai lișor. Tutte este el le face pical. Alega pical ca să ajungă la armâni. Alega și păltea mult și să ajungă cu gendarmați, cu probleme, ca să ajungă tu munță. Și tutte este nu le avem. Tora ne-am cu una автокина, cu chirii, cu nichi. Ai fost iertat tot așa, este tu istorie, era tu istorie și nu Pistipsescu că era hât intrat tu limba, ma tu istoria, care știa hât bună istorie ca Pajfus, la chestiune armânească era prot. Întrebarea este care ine și eu urlo de mult că nu par avem oameni să îngrăpsesc cu termen. Sunt tu. Armânii de multe ori și armânească este periferic. Cunosc mult istorici care îngrepsire și termen. Cunosc mulți lingviști care îngrepsire și termenească. Unul care zice, nu are. Și asta nici amazori și vă era mult mușat. Era cum să zicem, profesura este mare, că e mult scumpă. O inițiativă, o asociată, e un om care zice că avem un lectorat, avem un postdoc, ti temi armânești, iți Universitatea de Vest, vă apropiea și ți vă scotea cafea în studii peste studii și vă scotea nică turmidali în scânte lucruri. Și nu mai știe experți, am și populare cu efect. Că omul expert care îngrepsește de chirearea auristului, tu dialectul de amințu, nu are efect. Sunt tot 37 oameni ce vă zvedea estu și poate că nu are efect. Am lucruri cu efect, cu documentarii, populare, aici poate schimba și la universitate. Și acolo avem mult opțiuni. Și un student care la mine are una oară era una temă armânească la zație antiprofesor cu 12 ani și unul ar avea, acolo cu diploma, fuge altul Iova. Nu are continuare, nu s-a dus înainte. Am fiu sigur că doar avem un scânte care alag mult ghini și aduc material. Are o școală puternică și tu Moscova, tu Zirihi, Zürich, ți au și studii armânești. Câte un om. Nu e de ajuns, am totuși, e ghini. Nu ajungi. Nu ajungi. Tine știi că avem un mare pon cu standardizarea a limbei. Ții că irvesti tiniti această standardizare, ti ațeacă de la simpozionul de bitului numai ta sfații multul lucru. Poate un actare standardizare fără armânii de gărție? Se schimbă fără. Protația de gărție lipsește stuchescu cu inițiativa cea nu era românească. Că tu gărție nu lor este frică de armânească, lor este frică de propaganda românească. Nu vă zic că vă mas duchească că armânii îngrepsesc cu și nu cu cum e în română. Mas vede că îngrepsesc cu să și nu cu cu coada de lup, cum zic. Toate acele semne diacritice care fac bam că sunt omocănești, atunci
Minduiesc că lipsește să stuchească, că nu e propaganda. Și debitului, timini, nu va lucru, va luptă de apropiare. Nu că este lucru perfectul, amaniții una standardizată nu e perfectă. Este mult bună și ieftină. O îngrepsim pe chinito, o îngrepsim pe computer cu acea ligrami, nu e ananghi de mare tehnică și de diacritiții. Și este o discriminare când zic oamenii că lipsește fără de alte să avem literă, gamma, delta, theta, t, că nu toate dialecte au sunetele astea, dar putem muito bine să zicem GH, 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 DH și așa mai departe. Nu este, și oricum, argumente științifice nu sunt de atât mare simpatie când zborăm de standardizare. Una standardizată este de popor, lipsește schimba F-ul, lișor. Și istoriografia este lișoară. Minduiește că este una criză de autoritate care sigur recunoscută de toți salanți care sigur simpunte una turlei de îngripsare permânești. Sigur, are cheamă și cu asta cu perifanii și orgoliu și noi îngripsim și am multul, prota are, nu știu cum zice armenește, obișnuința. Este cum e învățat. Cum vizuși. Când e învățat că noi îngrepsim C ca pe șchipii, ca pe erbinusești, tu Albania, C, litera C este T, atunci îngrepsim cu T. Și de-apoi zorii născând îngrepsesc cu T. Și de-aia știți că noi am nanghi să alexim și să ne luptăm. Asta este mult bună. Mine, când îngrepsesc cu timini, vără îngrepseare nică, îngrepsesc cu ața de bituli. Lasă toră că la vlah, la romanistică, îngrepsesc cu complicat, cu lucruri și de acritiția, este științific. Am și engleză și germană, mas vrei să îngrepsește științific, are 3.000 de picioare și căciuli și normal că are diacritiță. Mi se pare amărtii că, nu știu, turlia de îngrepseare a ajuns să tu doadează un instrument politic. Ți craturile ajuns să filisească acest instrument ca să, nu știu, să împartă neheamă duneaua este armânească. Te amărtii acest lucru spun. Așa este. Instrumentalizarea nu e poteghinia, marlagrafie este. Cu toți miletele problema asta, nu mai la armâni. Am acces la armâni ca atât aproape ca tu Balcan, avem și chirilica și greacă și latină. Normal, de la cap, din start este zori. Tu, în 1998, tu adrași una situație sociodemografică și etnică, tu ți mutrești armânii de Balcani. Ți futi mești lucrarea ta de doctorat. Mutrind-al înapoi, ți s-a lăxia de atunci până tora, ți se pare că ne scânti lucruri, ți le vizu și atunci tu, de tu năvideală, tu ună turlii, lipsea scoasi, tu migdani, adză, altă soie, tu altă turlii? Prota îmi pare mult rău de oameni care nu luai interviu cum lipsea. De aceea că aveam tu minte să bitisesc cu doctoratul, alăgai după întrebare de identitate. Identitate este ceva mult personal, astăzi zic eu așa, mâine poate fi o altă soi. Este interesant. Tu avui să infer de asta, am și fugit de mulți oameni să aveau o ișteare în cap și nu am uitat. Dar apoi, după doctorat, când o alăga iară tu Irili Hor, ca să aflu pe acel și acel alantul care știa permis cântiți permânești și vreau să alag să le îngrepsesc cu oamenii de aceea nu mă tăiera. Deci de aceea zici, îmi pare rău de acel chiro, tu n-au de 6, 7, 8, că nu adunai aceea care vă să adunăm tora. De altă parte, este normal că mă să alegam de la Hurhită. Mă știa, eu nu eram nici doctor, nici profesor tora, că lipsește să mă și nici cheamă la management și la automanagement, ca să fim iuba, ca să mâncăm și am o poziție, cum știi, și este mult ghini și nu mă eram avem alegată mai după când ți armânești tu ani de acei. Ți era alte soi și este magini, numai de este frică.
Eu fi Misescu că tu n-audzăți când o alegam și 80 n-audzăți alegam tu gărținică. Eram dat în afară de autobusul, nu are, că întrebai una mașă, ții limba iastre și nu cumva iastre românește. Eram pe platei, vreau să înveți ție este una lantă și vini preftui, vini, nu știu, ții gendarmălul, cum zic mine, alăxițli, unul și unul nu mai zbără, nu mai ză. Și între și este multul tuasi. Și când o ved că tora ajunge acolo țicând, este mult mai relaxed. Și asta e ghini. Manica nu are, ți vă sfățeam alte soi și zic și tora la studenții mei, daima alăgați după aușli, este une ișteari, maca ți au complex și nu ne zboresc și nu ne cântă schiari. Și de-aia eu de alișa zic alăgați, înregistrați și învățați. Așa lipsește să adrăm. Ți faci cu teza ta de doctorat a pridusă tu română canda de Diana Cuturela, tora Diana Caracota. Alexandru Gica dimândă că va su tipusească oații la Suțata Culturală de București. Și întrebarea e de la Alexandru. Aha. Eu a tradus, eram multogini atunci, eram cunoscând de lucruri, nu eram de acord, dar nu de aceea că nu era bună, nu era tradusă ghinia, mă de aceea că să alăxesc cu lucrurile. A voi un capitol ce era legat mult cu... Eu sunt o armânghi și tu n-audzăți, dau nigli, să alăxiră născânte lucruri multul. Una deschidere imensă. Eu când eram proteorător românii, aflai una suțată acolo, și apoi vine internetul, vin activități, suțate peste suțate. Și eu nu puteau să dau. Ca să faci artare, capitol ții este pe armânea mea, doar este mult mai ușor să intru pe internet decât vezi una carte. Și apoi peste Psescu că iți carte este un jgluată. Ne-am aminte noi care o îngrepsim. Și putem nu mai resește cea jgluată care a rămas înapoi, că voi znec înainte. Eu putem nu am haraut cărțile mele. O văd că zice, m-am țin și atunci. Că negninte și nu mă mai resește. Și de-aia multe nu le mă scot, nu mă le traduc, nu le mai voi. Mai este nică și de-apoi, este și asta, că una mare parte, iară, de cariera mas vrei, nu BTC. Toate acele interviuri care le faci tu hor, nu le BTC, nu le băgai tu carte. De mine este jumătate, că atunci voi una șansă, zic că să-mi dar un proiect la universitate, BTC-a, zice, tutorul meu, profesor Linau, zice, BTC-a ca să acați acel proiect. Și eu BTC și lăsai în afară toate interviurile, toate iștearea, zboarele oamenilor nu le am, și niște cânte statistici. Că geografie, că eu fac doctorat la geografie, este o disciplină care dă importanță și la statistică. Tora, de mulți ani, eu căftarea o fac mai calitativ, nu? Calitativă. Minte, la geografie fac și cantitativă. Vrei să vezi câți armâni Zduchescu român, câți armâni îngrepsescu pigățești. Și tot este tabelor costusiră mult chiro, nu mă talive ca mult reprezentativi. Și ația le dau dosare, ți le-am la grafiu, la birou cu zboarele oamenilor, sunt, zic, mult mai multe. Că acolo suntocitate la oameni, la limba lor și la cum minduiescu și nu vără linia tu vără tabel. Și acolo nu le mai băgai tu doctorat ca anexă, că era peste 200 de frânze și care va le ghebasească, care le bea de pe armâneaște, zice atunci de la editura, nu le bagă. Asta era că ți nu avansai cu proiectul de traducere. Mama, Alexandru Gica, ține la ideea asta, va schiba una carte cu care îngrepsi atunci. E o problemă. Putem să o scotem. Da, cărțim. Nicu Paturi, de Constanța, ne întreabă, zicea și, să știi că tot îți păraști multe limbi. Tu ți limbă minduiaști. Este sunt tutora științific, mă minduiesc cu toți în studenții mei ca țiva lor zic și cumva să lor exegisesc cu un lucru cu zorii. În ei mult ușor pe germană. Este mult ușor. Nu mă știe că le știu de când eram mic.
Și că este mult exactă. Și la știință e mult ușor. Și în dreptul zic, pe defterul loc nu este armânească, nica nu este, nica este cu grățească de adun, când veți ca magini și ma unea grățeaști. Și multul ațelii 3, vă ziceam. Ațelii 3. Și armânește, și nici cu chira mea câte vreo oară când eu nica nu știu scolat și nu pot zborescu, unul și unul îngine pe armânești, nu pot zic câte vreo oară, adică una și, cum este? Tubana privată, toară mult armânește. Tubana de lucru mult armânește. Când zborescu, Cei care nu știu, vesta ta este armână și acasă zburâți armânești. Da. Am Pistipsescu că e normal, 3-4 limbi le ai așiți pe cafețua. Acelei care nu le ai pe cafețua, nu le greșești, poți să le scoți, poți să le folosești ca de lucru, când o fi la vără crat și neți, unul are toan, neți pe Spania și țin minte spaniola. Este altul ceva. Tu bana de cafețua, Pistipsescu că e zori să avem tubana de lihă, mai mult ca 3-4 limbi. Este zori. Mai mare zori este când avem așa una limbă. Mai mare zori, că nu e normal. Asta este o consecință de... Câte limbi știi? Nu știu, eu zic, dai manțații ca schiba și rotund, dar nu știu, că sunt și limbi care nu sunt în limbă. Până și armânească, Dumnezeu zborește, ții limba este, normal, că eu bag ca limbi, am mai subanți la CV, lumea întreabă, ți este. Sau cu sârba croată, câte sunt? 1, 2, 3, 4? Și de-aia nu, limisoră. De-aia iară am o antipatie de cantitate, da. Viorel Crăciun vedeați că ne întreabă. Desi ei mai ai tu minti să dari un vărăxit xeri ti armâni tu România și tu Balcani? Eu protatora voi să-mi luptu să scot ațele care le andrăm până la și dați Ghingițan. Am un site la care am multe armânește, mă nică nu le publica, le am închise. Scopul este ațele ți le andrai în veriga de dauni, să le spun, să le vede Dumneaua. Mas minduiesc tora la una căftare de teren la armâni din România, îmi pare nici am amânat. La Cafean, Miduș, am minduiesc la Țighe Vasescu, la Saramandu, de ani 70, Caragiu, Marioțianu, cât eu era nică armânească, vedeai cum se zbora la Grămuștian, la Fărșeroț, la una hoare, să legea una hoare de alantă. Doar nu mai e posibil, doar putem să fim hărioși, mai ca un om tiner, zborește una soi de coine, de limba generală, armânească, cu niheama îmi dau lucruri locale. Am pentru Sony tot căftarea, cercetarea, nu știi putea. Sunt alte teme, nu mai putem tora să căftăm etnografic ce erau așa un chiro, că se aflăm tu cărți, cum era nunta, dar putem să îngrăpsim cum este tranziția, cum se includ adeți de Mucănești, cum să alexescu de tie de, nu știu, ție de Zvârgărești, folclorul, să alexi limba, să alexește și este alexaria, este o temă bună. Eu voi eram așnes 2-3 ani, eram și Corgealac, eram și Stejarul și am dau interviu și voi să fi scot. Cânteți și este. Nică nu lor generală, că fac paralel, dar mai vă răghingiți limbi. De-aia tu iți limba neg multă pragalea înainte. Că-ți bruște alexarii. Mea tot Viorel ne întreabă că ți minduiești ti muzica armânească ți scântează. Este ghini că scântă și alte turlei de iho, numai așa ți-l știm, nu știu, tradițional de la Păpâni? Mine hiu ne cheamă tradiționalistul, am nu de atia că zic că e mai bun, cât mai vechiul, am de atia că mai risescu. Cât are hare, cât mai vechiul, cât mai tradițional, cât mai ghini. Am nu văd că e mai ghini. Mai zicem că lipsește armâne tot chirou mașa și cum fu, noi nu va să avem muzica țiastitoră, nu va să avem nici 100 de ani muzică, nu va să avea nici muzica clasică, va să dea omul și va să bătea una bana pe os și pe chiatră,
Și deja când ai un ritm de 3 optimi și nu de 2 optimi, deja este un alexeare și nu-i ghini, că nu e tradițional. Și ca să ne-am ninti, normal că e ghini. Un folclor, când nu bănează, ne-ați ninti. Când îl băgăm tu vitrina, mare, e mușat acolo eu iasti, avem casete, avem tutti. Eu aveți nici mă relaxator, indiferent de se mă risește rezultatul, nu. La un moment dat, bitisește muzica, schimbă armânească. Este mușat, că avem un mix, în moagirli tu gății. Este un mix, să adune moagirul cu lira, cu ațea muzica avonia și afli armânul care cântă muzica de dații, minute, un cântic, să dar ceva de adun. Între lira, peste clarinul, fluier, peste gaida, boața polifonică, pentatonică, peste cântarea în carte oriental. Normal, e viu lucru sfații tu România, poate și nica mai multul, că acolo ți ajungi mai mulți cu gaida, e cu muzica a capela. Și intră după muzica vărgărească, armonică și instrumente moderne, și chiar acolo, de lihet, multul și muzica ardătoare tu României, nici muzica armânească și chiar. Câteva ori avut un cântec de opații modernă, vârgărească, sârbească, nu știu ții, și după zboare armânești, muzica armânească. Nu știu contra, vă zic, cât avem oameni în tradiția și zic că avem nica unții cântă ca aceale aușeșță, ca să nu moare. Mai este zorii tu României. Tora Bistipsescu 1 și 2 mai cântă la gaida, de exemplu. 1 și 2 mai cântă la fluier, nu știu. E totul cu electrica, tora. Na. Ne modernizăm. Punem aninti ceva de lucrurile ți le adunași, ti tăxeri, tu zații, tu inghițani, minduiesu că este zborul de comisia, e proiectul Vlah, tine înseși că este o comisie, de este lucru ne întrebă și Alexandra Adam, să-mi spun inițiamă ti este lucru, că ți este numă, ți are tu naeti. Și țin și 6 ani avut ideea asta și ți fac mini. Limbi pe cale de dispariție. Limbi si chiar, nu chiar, limbi niți. Ama nu mași limba, ma și acea cultura. Și aflai, când o zicem aici tu 3-4 zboari în engleză, este acronimul Vanishing Languages and Cultural Heritage. Acronim scurt, VLAH. Și zici care e limbă, cam mult alăgai după armânească și armânească e VLAH. Ama Vlahă, are multe noimi. Era și mocanitor, ucraineană, sârbească, vârgărească. Vlașchi este limba română. Gifteaști, zic Vlah, la un grup, ți are trecută pe România și are tot istoria asta. Voi zic că un nume, Vlah, se vine de celta germană și are o istorie complicată. Poți zici că apars prototo, ca un exemplu, nu fără de altă une limbă ți chiar, ama une noimă, care are mai multe noimi toră. Și de aceea zici că facem acea comisie. Comisia ți vă zică și dăm 1-2 ori tu an, ne scânți experți, vrăzați profesori și zborăm de ți poate schimba mai important aici direcție, aici domeniu. Și apofasi, așadar, ca una de activități acolo și un site cu căftările de teren. Să prezentăm interviuri, cântiții, minduieri, ațeali, de case ziua, adeturi, adeți. Și asta cât să ai, tora cu născânte limbi, ca să fac niheama BAM, andram una limba țiasti de lihea aproape chirută, Capadoca, un grățească dit Capadochii, ți zboresc cu mult obsănasânță, băgăm ațeale dit Meglen Vlah, băgăm în 2-3 dialecte mongole, avem băgată sefardă, limba spaniolă a evrazilor dit Poli, Istanbul, și nu vă zici, normal, cam mare, va schimba băroare și armânească, că sunt multe care le băgai
Am așteptul schiba măcar dați de clipuri bune cu subtitlu și de amărti, una de tile de care am înaia hâtă era încă citura este, că mi-a lăsat și eu influențată din citura, cumva să îngrepsim armânească. Vrem un alfabet științific, mas nu vrem un popular și mas vrem popular. Vrem cu A căciula, cu 3 căciuli, că tot este în amânare, era super contraproductiv. Și este unul de tii de care materialul ăsta, tu comisia asta, vrem să adrăm mai multe proiecturi, avem unul de nomadism, avem de limbi indiene din Mexic, avem doar un vahi, să avem căftăm, mică nu chiar un proiect de dialecte grățești, unul de dialecte pe pericol tot Turchii, născânte dialecte cercheze, curdă, lază, romeică, ți se zborește de la muslin, de limba greacă. Și tot este la comisia, avem nădia că va să crească și va să avem și locuri, că pentru ora locuri, poziții avem așa ca de proiecte, nu avem ceva loc standard mai mult chiar. Ok. Când îmi că anul ăsta v-ați dat scale la clipurile astea de care ne spusești pe armânești? Sigur. Eu când am călăsit, eram aproape buvăsit de astăzi, de ziua de astăzi să dăm cale la țările ce avem pe armânești, atât aproape. Am zis, adetora să mai zborăm și așa și tu vă mesfli băgăm. Nu vă schimba mare ciuditor, la Hurhita va să avem dați clipuri video și vreo 30-40 de cântăți. Am cu chiror vă schimba mai mult, că nu este mai știa Dunai Mini, sunt lucruri de colegi, era studenții, era una doctorantă pe teren și la Fărșiroț. Sunt și nume cunoscute care aveți în de colecția lor. Zoița Papazisi, Ștefanul Cearauși, toți acei care, Andreea Pascaru, care era de clientii Anovska, care ani de zile pe teren și ne dea de material ca să băgăm tu arhivă și tu Milani. Și vă să facem aici. Să nu schimbă mult heterogen, doar că scutem ceva, schimbă un alfabet, schimbă una formă și nu unul și alantul și. Tu si tăxeare, cât o îngreacă, nu știu, mutrita personală, e subiectivitatea, zicem, cât o îngreacă tu una si tăxeare, ai tu lucru? Multul. Vedem doar disciplina este, magahim pe științe exacte, lipsește schimb cât mai neutru și cât mai largul. La țările cantitative și umanistice este discuția veacului de etnografi și lingviști care zic tot lipsește schimb cam neutru. Eu percepsesc că nu putem schimb neutru. Și ca să ducem, este gine schimb cât mai subiectiv. Lipsește strițem aproape o metamorfoză să ne facem unul. Și eu, malai ca etnograful mare, acel Bernațic, care zice, e Malinovski, acei care zice, lipsește ședzi, să te faci unul, măcar să joacă, să ne joci cu ei, să măți cu ei, să înveți limba, ședzi un an ca să vezi toate adepturile de un an. Eu percepsesc cu cădărișa ca să ducem, e gine să intrăm. Ne-am iară la distanță ca să ducem și să avem o neutralitate, cât putem. Când îi zbor de oameni, e suflete, nu putem schimb neutru. Nu putem să schimb un automat, andrăm statistică, să vedem identitate, limba, toate astea sunt lucruri mult fine, mult subțiri, ți va subiectivitate și ne băgăm și noi. Duneaua mi vede și mi întreabă desi am niț, desi eu mare, desi am una, desi am alantă. Nu poți ies în afară și zic eu automat voi vă duchescu. Zic știi mine, zic ți duchescu, voi dormu, voi mă, când ved muzica, normal că voi și mine, cum zicem, să joc. Asta este niște amazori, că nu ea se pute un căftare, ci putem să facem comparații. Nu este ceva ce putem să repetăm. Știința asta va caftă reprezentativitate, putem să comparăm, putem să andrăm nica onoare cu iziu tot acel rezultat, că și atunci va fi valid, că alt om pe locul nostru scoate iziu rezultat. Lipsește să spunem cu asta, că la științe umane nu este așa.
Gini altul, gini student al meu, tu izi uchiro, tu izi ahoare, scoate altul ceva. Ies eu zeftea luare și voi să aflu izi lucru, nu vă aflu. Garcia Marquez a îngrăpseati vrearea tu chirolo a hulerei. Cum este sităxerea tu chirolo a coronavirusului, a corona ficiorului, cum zic tu gârții, tu chiro de pandemie. Cum este? Cum trecută este tu chiro? Gini, pe una parte, am isihi, șet, fac ațeali care le feții maua și zațian, multul gini, neasi multul ninte, maninte ca normal, ca vom chiro la birou, ca la prelucrare, adică lucrăm la ațeali, se îndrămninte. Asta e multul gini. Pe la altă parte, urât, de etia că nu avem cu care să zburăm și ne înclidem într-un casă. Eu ahurhi, tipichero, să aflu tu Viena, tu Beșli, scaftu armâni, scaftu turz, curs, soi de mileți și tot este ghini. Am un studiu, țioară un oaspi al meu și ne vedem acloții. Și călăsesc cu vlahi, români, arbinești. Nu este ca un cali, nu este că neți acloții și afli un auș. Am așa oații, sunt oameni de dinami, oameni buni, ți iau în ișteare de cunoșteare de tradițiile și de adețile lor. Și, na, știți, multul ghini, ca țării cărluțile Andrăm, toara sunt 2 zile în București, 3 zile gărții, aistilea, dar nu este serie etnografică, am atât de asta ceva. Eu nu pistipsesc că este ananghis și de mult chiro. Magini, tora, tu chirolul, eu avem tot bucăți, cumăți, magini, scurtul și mai mult chiro. Are profesor, și zic, tu 3 zile nu afați ceva. Am intrat în interviuri și tu 3 sihăți. Și când un om va să scoate ceva, să zică, când om va disclidă câtă tine, se lideți toți are 3 sihăți și poate să ia așa. Mas nu va pot și șuan și nu ți dă ceva. Dar cu nicochira ta, Maria Bara, noi zice Marilena, îndreptiți un aduțeare pe armâneaști timirachi ti carte Niclu Amirăruș și Amawații. Lepti prons. Cât se dipa este carte, cum fu lucrurile la ea, ți fu noi mazori tasu andrizeț, tasi iasă tu migdani. Și altă întrebare care se deșteaptă și vor neață noapte de somnu și se caftă zâț ahonia un scurt frază, un scurt citat de carte care va si bațel. M-a schimbat de somnul, v-a schimbat cel că n-ai mai ghini vezi fără ochii, mă cu inima. Asta ne-este mult și un Andrei mult filozofia și are și o legătură cu filmul armeneam lui Tomainachi, nu? Că nu vede, tot vede și vrearea o afli și fără să mă trește. E fenomenal ca mesaj. Pistipsescu că asta este, cam mare simasia este cartea, ca de mesaj. Ca să ducim, ți vă zic că Niclu Amirăruș și toată istoria lui cum zbărește cu lumea de oameni mari. Propriul loc asta este hăbarea ține pitreații cartea este și deșterul este limba. Către asta carte este din aima, după Biblia, îmi pare, poate și Coranul, nu știu, n-are alte carte, este tora tu ahăt multe limbi ca Niclu Amirăruș. Aproape este una modă și sunt cluburi și oameni care au adunări și colecții și zic că avem toate limbile și normal când constatăm, când o vizum că pe armenește nu are Niclu Amirăruș, dacă țăinatea și vrums lua drăm armenește și cu experiența lui Marileni, Maria Bara, unul și unul sferții care ciudii pe armenește și eu mutri una altă am lucru de bază, ea feții, ea știe că armenește și poate când o să scoală să văd că ții hăbari și ții mesaj pitreații Niclu Amirăruș. Amanica nu are, eu câteva oare voi să bag să ajut una ediție, una limbă pe care de lihe de chireare și după mi dănisesc, zic, asta limbă nu o are ananghi,
Sunt trei oameni. Ți nu știu să îngrăpsească, nu știu ceva, n-au gramatică, au ananghi de gramatică, nu din Nicula Mirăruș. Că acea carte o andrăm tu limba X, Y, și de tie ca schibă și acea limba, n-are noimă. Că nu ajunge nici mesaj, nici nu ajungem, nici nu ajută limba. Nicula Mirăruș ajută, că de alihia sunt oameni, se duchesc cu mesajul ăsta pe armânește. Nivelul de limba este la la 10.000 de oameni ahăt ghini că duchesc cu mesajul și n-au ananghi. E altă limbă. Este limba și cunoșteare la mulți oameni este bună. Hărioști este nică ișteare ți-o adrat, Nicula Mirăruș pe armânești, te-ați o caftă poți să afli la Asociația Culturală de București. Are Nica Ndao, cărță a chicăsii. Ne întreabă Nica, Viorel Crăciun are multe întrebări seara, nu poți dănăsească. Zicea și tu, domenia voastră de profesori, xitori, duchiți vă presiune de la vărăcrat. Nu știu, tu ți mutrești propaganda a cratului X, Y, nu știu, cum a avut la Weigand. Și eu tentat să zic, duchi, daima era oameni soțate înapoi, nu cratul. Cratul poate că faci atmosfera ca să crească și ca să aibă aftare oameni și mentalitate, ama cratul nu mi-a și vreoară. A voi tu Grății, a voi tu Turchie, interviuri la poliție, cât se fața este, cât se fața lantul, ama unul și unul ziseră gini, foods. Nu avea zori. Zori, zboare urute și închedicări, mași de la oameni. De la un chirutaua, de la un chirutaclo, și de la vrăsuțată, care nu va să dară fără de alte zinie, care are una frică că va să îndrămână propagandă. Că era polemiul, nu? Era probleme, era una propaganda de educație și este suspect. Când un om blond, ghini, aclut, zborește una limba, zborește alantă, doar cu care este cu America, păltește România, țiva. Duchescu. Și acolo de frica este de multe ori. Cratlu nu pot zic. Singurul lucru era născânță de ațele polițiști secreți care de apoi ziseră oamenii de-a locului că aței vine rătimine, aței va-ți dar interviu. Unul are chirui în pampori de atea lor, că mi ținură, dar ea stipsând chiros și stipsescu că Weigand atunci avea mai mare problemă, că era nică mai suspect. Am n-ai mai mușat lucru este când neți după nescânțean veștar o arăt un loc și ți permitusescu ir de oameni fără să te recunoască că trecu un propagandist. Eu eram tu daunitul Turchii și mi duci tu daunizații și îmi permitusire timini au aș ani fără să duchească că eu eram mini. Ți propaganda feci, că vrei să fac o școală românească la Megleniți, Turchii. Asta e mușat, dar mai iar Cratlu Pântora nu. Tu China poți vă permitusescu ceva, acolo nu era de armână, acolo eram ca alte probleme și acolo este tot mai greu. La uiguri, la mongoli, n-are doar cu armânească tema asta. Duchești, nu știu, are tora, tu ziua de azi are, vără vizu și pistipsești care, vără si texitorții, nu știu, duți si texarea tu ună turli ca să aibă mirachi, nu știu, cratlu, nu știu care. Nu duchi, Vără si texitor tu ziua de azi, ți mutrești care iase si ferlu a cratlui și dar, nu știu, scoate lucrurile tu migdanie așa cumva țel crat? Normal. Cam mulți așa, este pirasmo, cum zicem, ispită, este cam aproape. Este mult ușor. Și tu Balcan este mai ghini, smutrim ceva vecinul și este mare zori zduchească omul care este de un crad, zduchească că e un semn care va și dușmanul, ectul.
normal, când tine vrei Gărția, nu vrei Turcia. Cum să o vrei? Am apoi gini unul și va și. Și lucrul este și cu armânii. Faptul că eu voi în armânească și voi armâne, nu vă zic că nu voi românească. Nu? Vedeți, Connectul României, zboresc una altă, voi mult, și muzica, și limba, și literatura românească. Și tu Gărții tot așa. Am când și acolo lipsește să ai sinurul te alanță. Și când culturile își aduc un cu alantul, de multe ori este mare să mai sinurul, ținuhim, decât atâțihim. Și de-apoi greșesc cu mulți oameni că ne leagă enorm de mult cu ținul. Mai mult decât ne desparte. Teodora Puslaru ne întreabă awații, ți putem azi să adrăm ta simtu numir. Prota să zborăm armânește. Eu nu știu ți este un armân ți numai ta zborește. Eu nu știu ți este când una soțată zice noi vlahli și nu zborește vără și scrie, îngrăpsește și ți apândisescu pe grățește, pe grățește. Poate că la Dusescu am timini, limba este tu propriul loc și acolo, case 1 poate să ajute. Case 1, scăftăm de la ușile să ne zborească armânește și zicem că nu cărtește, nu armânească, nu una limba vanandară să știm alantă limba mapsân și că tânghios, ca ilichii, să zburăm conițile. Câteți nu zburăm armânește conițile. Acolo ved că de vreo oară, nu e practic, mai ghini. Ea este un psema mare, un minciune mare când zicem că una limba, Niclu, mintea Nicului știe mult ghini să aleagă și zduchească că ația tot zboresc acasă și ația zboresc la școală. Și eu mult, cum zicem, zilipsescu pe toți aței si crescu cu mai multe limbi, nu? Și maghiar, zbăneți tu rusii, cu una muliere turcoaică, să zicem turcă și cu un tată tatar. Crește de la cap, de start, cu 4 limbi, fantastic. Și la școala de apoi de limba și de apoi engleză, așa e și normal. Noi, cam mulți, ieșim de un crat național, știm câte lați pe creier, că știm una limba, ația este. Nici măcar limba ația de stat nu este unul. Și ația are varieteturi, peste varieteturi. Și numai une limba este, un construct. Este un construct care este ajutat de o academie, de o școală. Și fără a este, limba va zghera, tu iria situație cum este și armânească. Asta e normal. Dar poate schimbi tu număr, să zburăm tu număr și cu nițile, cu toți. Nu? Noi ghini. Că zburuși disculii, Iara întreabă vără awații. Desi vindește că va descrie văroară sculii tu armânește tu gărții. I tu românii îmi dește că va facă este lucru văroară și cum este silu ursit pro grec tu un loc și pro român tu altul loc. Tu e diulchiro, zicem. Ama de oameni diafuri. Când mâncăm categoriser de una parte și de alantă, de mine este un semn că ne-am ghini. Când un alav de maș una parte, nu e ghini. Deci de-ațea, stipsescu, când eu mult mi vor acolo și mașa ței, ceva nu e ghini. Mi cheamă cam stânga, cam dreapta, ca să mai juschi. Școala, da. Care bistipsea au aști spre de ani că tu gărții nu va hiba una problemă, să zicem, Macedonia și va hiba apropiat un președinte, ca să zicem, Macedonia de Nord și limba macedonească. Era cam de neimaginat, era cam imposibil și cu ideea asta, doar este mult zori să imaginezi așa ceva. Este posibil, putem să minduim că și tu gărții, vas intră văroară, nu fără de la școlii, am la născând școlii, e la universități. Ca țanii din intrare lecții de armânească până la 10 ani, fără zori, fără schiva, acuzați văroară, categorisiți văroară de propagandă. Izia problema, a avut toate dialectii grecești. Pondeaca, limba, eu zic tot limba este, că e mult largă de grecească. Limba moagirilor,
este largul și sunt 100% greți și mentalitatea grecească. Veniți ca tu bani vistim, între tu universitate. Плюкъртас коза сиара, дикари зборашава каз дана сиара не хама интернетul di muia gir, înțelegi? Muagir. Când armânii românii, pe locul la lor vin regreții asianică de Turcie și acei creștinții de avinare după crearea polimului greco-turcescu, în 1912, sunt o muagir. Muagir vede că refugiat și sunt acolo și cu limba lor, alții zboră turcești, alții zboră pondiaca, un dialect greceesc, cum ați vrem, și limba lor intră în universitate avea și un an. Voi zic că discriminare, zicem, față de ei, ca greți. Era greți față de greți, că nu iau limba arșine mare. Și cu ideea asta pe Stipsescu, tora tu găsi armânii au spus a hâte ori că sunt loial, ca să nu zic că sunt eleni, sunt un elen, mă vrem, a hâte ori și este a hâte limpit, că nu mă da este frică și nici ne cheamă și putem să ne imaginăm. Poate și tu România, dar tu România de amărtie este mult amânat, că limba ți-o avdu eu tora, este mult amestecată. Sunt unii ca ți zboresc cum hiți voi, este mult amestecată și este de alihia, cum zicem, parapende, este mult amânat, lipsește să aflăm tora. Ama are de zicem. Are de și lipsește și acloții, poate un schimb internațional, ca schimb relaxat față, adică este tu arbină și alte varietate de armânească, este tu gârții și putem de adun standardăm de aici, este o limba mult avută. Aici limba adună de diverse locuri și graiuri stângă-dreaptă și așa, poate și armânească. Este faptul că sunt un scânti varietetul, nu Neambălgiosescu, sunt ajutoare, ca să mai ai nica une sursă de zboare, nica une sursă de forme, un avere. Tu, Macedonii din Nord, aflăm scolie și aclonează. Am problema acolo este că nu pare multe milete. Oamenii mai mulți sunt găsiști, albino și acolo lipsea scolia. Macedoniei sunt puțini. Mai mulți ca tu recensământ, mult mai mulți. Am atât, nu sunt mulți, ca să zici că are un sistem sănătos. Neazi lumea cade și va schipa garanții. Todi algași mult pe Balcani și veduși mulți armăi, de tutti lumăchili de armăi în caz cu așa. Tu, cartea este tu Niclo Amirăruș, o zici, disimnează un oai. Eu va te plăcăsesc cu tora să-i disimnez cu zboară un armân. Cum este armân loază? Multul zori. Mă ne avea întrebat, au și 100 de ani, vă ziceam alte soitoră, normal, că iți soțată este mai absent de decât individul. Suntem individualizați, urbanizați și de maua și de mai largul. Un armân poate schimba largul de acea ideea care zici tine, romantică, care ședi tu hoară, tu în casă, veacli, cu, nu știu, ții cârlibană și nu știu, că nici nu-i ghini, zicem, armânii sunt umași pe icoana este, că doar imaginea aceea de picurare largul, care mai este, vor numai ta este, de sute de ani sunt cu profesie, cu părmătești, emburu și dahtare. Este mare varietate, cum știm noi toți. Aceea se leagă pe armânii pe Stipsescu. Doar este limba, este ideea că și armân, că indic locurile ațeale de identitatea, pindu ideea europeană, cum zice Rășniscânții, că sunt o miletea cam europeană, că sunt 7-8 mileți într-o, iți armân are și altă identitate, iți armân este crescut și ca albanezii, ca sârbii, ca bulgarii, ca grecii, ca români, de aceea că bănare toate craturi și asta putem să zicem, este un desen, vrem, nu vrem, și de aceea este și atât greu să țină asta identitate. Și mult diversi oameni și, cum nu s-au la lanță.
Nu sa vdzăți de sešavatu Sony. Nu zduchiți de sešavatu Sony. Deci maștia că are diaforei, are multe căi de identitate și de limba. Este multe zori să andar aftare desenul unii ca să zic că armânul este așa. Ama eu, pe limba și pe niheama lucruri de identitate, mi tochescu. Eu ți doc când știu că armân, e ca un soi de armânestan. Dochescu ceva care leagă o idee de conservatorism, de familie, de aspecte de viste pe lucruri veacle, limba. Sunt mai multe lucruri de acasă, cum șeți, cum faci moabetea, cum o duci ca mentalitate, la care zici, a greșescu că și eu tu românii. Aici moabete putea să fie știu arbinu și. A greșescu că tu arăprit armân și eu tu sărbii. Aici seara poate să fie știu gârții. Ia știți ceva ți leagă, nu e desen, e ceva mai mult, mai divers. Nu e mașină oaie. Аз băirăchi roloșmea că n-apruchem de bitisită și noi tot notul bitisită văgăm niscântea întrebări standard tuturor la toți oaspeții. Și prota întrebare este ți zbor armânesc cu țarii hari, ți zbor armânesc cu aia și mult aproape de gean. Știu că a găpisit de zboară și de limbi, ama dit limba armânească, ți zboră și ți tu minte că luai mult aproape de gean. Pistipsesc cu vrearea, că este latin, este de la voi, vreari, e mult umușat. Că nu duchesc cu ananghia să zic agapi, de cârțeaști, sivdaia de pe turțeaști, e cum fac mucanii, dragoste, iubire, daule sunt de limba slavă. Armânii zbor directul de la voi, de la vreare, de latina. Nu este zbor xen, ci este mult mușat și pistipsesc reprezentativ. Nu zic că alantele zboare nu sunt mușate. Da, ți-a zis că a găpisit de zboară și sigur ați are toate zboarele. Un lipsea să hibă mai aproape de gean. Și ora vă întreb, Idia, ți cânti că armănescuț țarii Harea și multul? Este mult spontan. Adățeam tutte. Am rămas minduiesc la tutti ser, când o și zui și când o alegai după armâni, stipsesc cu naima multul se scolă perul ca să dățem când o avzei Vasile Bașu de Anton Poci, cum cântă el ațea cu că zui tutufi, cum este, sară faptă zoalaie. Da, de fapt, zoalaie. El are doar de teatrin și atunci dauli lucruri să adunară un mult umșat loc. Masa ai și duță ninga el, te un ranchi și să avze la tâmpanul dreptul boțea lui, n-are altă zapoa. Bazățeam de Florentina Costa, mă s-o știi, am prota în ghinitora Vasile Bașă. Hărios, Tede. Din mâncare armânești, nu știu, ai vărății țarii Harea și multă? Mâncare? Câte întrebări grele. Tot mai grele la bitisita, lipsea napă, dar prota de grele. Nu am, doar vă minciun. Nu. Am un joc, nu fiu mult cu carne. Nu, lipsește să zic că carne multă nu parau. Asta este una condiție mai salați cu armânii, că dar este nielul, una alta. Nu ahăd mult, recunosc. Pitele maresescu cam tuti. Pite mult maresescu. Și vă joc, ți are multul, că știm că joc mult umșat și tot nu ciudusești cu turlia tu care joci, dip ca... Acloi alte zori că tot așa jocurile se alexiră multul și mai vă zic tora de aici care sunt reprezentativi de României, armânile învățare relativ amânat, tora, pai dușca, intră tora și multe de aici intrare cu contact cu vârgările. Veaclele ațale era simple, de care nici nu avem numai. Mas vă zic tora că ceam cu marisește și este niheama ca bărbat ești un mic dani, marisește. Ama tot vă zic ceam cu nu e maș armânescu, este și la Grecia, este și la arbinești. Ama eu e problema și muzica. Muzica îți duce ca și mâncarea de la un la altul.
Asta întrebare cu jocul vine de la Maria Cucliciu Crăciun. Cum ți-am adun Sintu bitisită țăhăristu simnica unoară multu, că țănuși de chirol ațău și știm că este multu zori să sia și cu noi de ună sihati și jumătate aproape. Hai să mulțumim unoară și mas vrea și, nu știu, să bitisită un zbor. Aristomultu nu am să vă zic că duchesc cu limba multu stoahă, am să zburăm limba armânească, masul facem și masul tot ținem pe Pistipsescu că este apandisa la multe întrebări ți le băgat asânză. Nu m-aș la întrebarea schimb tu număr, nu m-aș la întrebarea ține are hari, am la multe lucruri Pistipsescu. Limba armânească este aceea să ne leagă, să aleagă ună mileti și este ghini surățămninte și Haristornica nu are că este aclimare, Flori și Maria. Hărios, todi hărios tuți mutritorii noștri, care asibă și alte întrebări sum live-ul de pe Facebook, vas validăm alargul cât todi și el sigur va să află chiro ca să ne apândăsească. Sizghini și să ne vedem și alant joi cu alți oaspeți tutoașiții Timirachi. Hărios, seară bună!